Marea neagră e albastră, cum e și privirea ta, cu adâncuri nesfârșite și cu ape de mărgea. Marea neagră-i mânioasă, cum ești tu când ne certăm, e ca tine luminoasă când te rog să ne împăcăm. Bună seara și bine ați venit pe canalul nostru de True Crime. Ne adâncim astăzi într-un caz sinistru care a șocat o întreagă comunitate. O poveste adevărată despre prietenie, încredere și trădare care a avut un sfârșit tragic pe plajele frumoase ale Mangaliei. Așa că atenție, povestea pe care o veți urmări în această seară este cutremurătoare și vă sfătuim să vă pregătiți pentru o incursiune în lumea întunecată a unui caz real de crimă, chiar din țara noastră. Ne dorim să subliniem că acest conținut este creat în scop informativ și educațional, iar povestea prezentată este pe baza informațiilor publice, disponibile până la realizarea acestui clip. Înțelegem că subiectele True Crime pot fi sensibile și emoționale. Așadar, vă rugăm să abordați această informație cu grijă și empatie. Gândurile noastre se îndreaptă către familia victimei, iar această producție este în primul rând un omagiu adus Alinei. În vara anului 2023, în orașul Mangalia, două tinere de 18 ani, Alina Elena Ciobanu și Loredana Tănăsoaia, ambele din Vaslui, se gândeau la o vară perfectă pe litoral. Planurile lor de a face bani în timp ce lucrau la un hotel din Saturn aveau să fie umbrite de nori întunecați ai relației lor. Din momentul în care au plecat să muncească pe litoral, în timpul verii, este clar că situația lor materială nu era tocmai bună. Cu toate acestea, cele două tinere se cunoșteau de când erau copii, iar relația lor avea rădăcini puternice. Dar la fel de puternice erau și frustrările adunate de-a lungul anilor, atunci când una dintre ele obținea ceea ce își dorea, în timp ce cealaltă rămânea în umbră. Alina era plină de viață și optimistă, în timp ce Loredana era mai introvertită. Acestea au fost descrierile dirigintei, dar și ale colegilor acestora. Se pare că certurile erau destul de frecvente, însă acest lucru nu alarma pe nimeni, deoarece erau adolescente și părea un lucru normal într-o relație de prietenie. Dar totul avea să se schimbe când Loredana a început să se vadă cu mai mulți băieți, în ciuda faptului că ea deja avea un iubit în Vaslui. Alina a fost prinsă în mijlocul acestor relații complicate și a fost nevoită să mintă de mai multe ori pentru a o proteja pe Loredana. Cu toate că Alina a încercat să se îndepărteze de colega ei și să se mute într-o altă cameră a hotelului unde locuiau, acest lucru nu a fost posibil din punct de vedere logistic. Așa că aceasta a fost nevoită să conviețuiască cu prietena sa din copilărie, chiar dacă relația lor se deteriora pe zi ce trece. Au schimbat orele de lucru, astfel încât să nu se mai vadă, dar tot se vedeau seara când tura de zi se termina. Niciodată nu ne gândim că am putea fi cauza pentru care oamenii se îndepărtează de noi. Și poate că la fel, Loredana a pus ruptura dintre ele pe umerii Alinei. Astfel, prietenia lor, care părea atât de strânsă, s-a transformat într-un teren minat de tensiuni și conflicte. Și în cele din urmă, pe 5 august, într-o noapte întunecată, după altă ceartă, totul a luat o întorsătură sinistră. Ea a fost colegă de bancă încă de la grădiniță, cea mai bună prietenă și în cele din urmă, călău. O adolescentă de nici 18 ani din Vaslui a fost arestată după ce a recunoscut că și-a ucis amica. Procurorii vor să o ducă la psihiatru. I-a speriat cruzimea cu care și-a asasinat prietena de aceeași vârstă și sângele rece cu care a scăpat de cadavru într-un parc din Mangalia. A convins un coleg să care geamantanul în care era trupul victimei și a folosit telefonul acesteia ca să dea mesaje în numele ei. Atenție, urmează informații care vă pot afecta emoțional. Negru în fața ochilor sau crimă cu premeditare. Din spusele Loredanei a ezitat inițial, dar cu toate că Alina nu adormise încă, aceasta a făcut-o. Instinctul a preluat controlul, în timp ce gândurile îi se amestecau. A înjunghiat-o în gât, spunând că nu a vrut să o ucidă. Cu toate acestea, ea se contrazice atunci când afirmă că, în ciuda faptului că Alina sângera și vorcăia, i-a acoperit gura pentru a nu fi auzită și a privit-o până când nu a mai respirat. Jumătate de oră Loredana a stat acolo, privindu-și prietena din copilărie, timp suficient pentru a ieși din transă și de a-și da seama de atrocitatea faptei sale. Cu toate acestea, întrebările persistă, iar răspunsurile sunt învăluite de mister. Camerele de supraveghere au surprins imagini cutremurătoare din camera de hotel în care locuiau. Alina Elena a fost ucisă cu cruzime, chiar în acel loc. Dar ororile nu s-au oprit aici. Loredana a pus trupul neînsuflețit al prietenei sale într-un geamantan, apoi l-a aruncat fără milă de la etajul 1 al camerei de hotel. S-au trecut cu bagajul chiar prin fața recepției. Aceasta este altă teorie. Indiferent de cum a ajuns în fața hotelului cu geamantanul,
Pare că era complet conștientă de ce făcuse și voia să-și acopere urmele. Un act crud la care s-a adăugat un gest macabru. A chemat un taxi și a transportat cadavrul spre un loc care avea să devină scena unui adevărat coșmar. Deoarece nu avea destulă forță pentru a încărca un geamantan în portbagajul unui taxi, a apelat la ajutorul unui coleg, conform declarațiilor procurorului. Acest coleg nu avea cunoștință despre conținutul bagajului și, prin urmare, nu a fost considerat suspect pentru acest caz. Poate a sugerat că este atât de pasionată de lectură, încât transporta un geamantan plin de cărți, așa cum i-a spus și șoferului de taxi. Inițial, Loredana i-a cerut taximetristului să o ducă la un bancomat, iar acesta a fost o etapă ciudată în călătoria ei, deoarece nu avea un plan clar și nu știa unde să indice șoferului să meargă. După, a propus să fie dusă către Vaslui, cu toate că distanța dintre cele două orașe era considerabilă, fiind vorba de foarte mulți kilometri. Cu toate acestea, pentru o sumă corespunzătoare, un alt taximetrist ar fi fost de acord să o ducă. În cele din urmă, Loredana s-a răzgândit și a solicitat taximetristului să o ducă înapoi de unde venise. Ea a coborât într-un parc la întâmplare. Deși taximetristului s-a părut ciudat că o tânără se plimba cu un geamantan foarte mare în timpul nopții și avea vânătăi pe față, taximetriștii au parte de experiențe diverse, încât acest lucru nu a părut neobișnuit. Parcul Tosca din Mangalia, un loc până atunci liniștit, a devenit martorul ascuns al unui secret întunecat. Acolo, sub o bancă nevinovată, Loredana a lăsat trupul fără viață al prietenei sale și a revenit acasă ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Nu înțeleg de ce Loredana nu a lăsat și geamantanul, din moment ce o legau 100 de lucruri de acea crimă. Nu cred că bagajul din camera în care ea dormea era problema. S-a întors în cameră unde a curățat locul crimei, sau cel puțin așa crezuse ea. Ce mai e de făcut după ce ai curățat locul crimei și nu te mai leagă nimic de ea? Trebuie să găsești un motiv pentru care prietena ta a dispărut. Sinucidere, un motiv perfect. Sau poate a ieșit pe afară și a fost omorâtă într-un parc. I-a luat telefonul la linie și a trimis mesaje de despărțire iubitului acesteia. Deloc ciudat după ce cu câteva ore înainte cei doi spuseseră noapte bună și totul era normal. Acestea sunt ultimele mesaje de pe telefonul la linie. Loredana a luat telefonul la linie și a trimis mesaje iubitului acesteia. Și cum în ziua de azi avem particularități în modul în care scriem, și Alina avea, iar Loredana scria ca Loredana. Prin aceste mesaje, Loredana a combinat ambele idei. Sinucidere, dar poate și crimă în parc. Oare era asta îndeajuns pentru a fi acoperită? Bineînțeles că iubitul Alinei s-a prins și s-a alarmat. Acesta chiar a sunat-o pe Loredana să vadă dacă știe ceva, dar aceasta i-a spus că ea știe doar că a plecat în mijlocul nopții. Nu este de ajuns un motiv? De dimineață, Loredana a sunat-o pe mama ei și i-a spus că Alina a picat pe scări. Atât. Ce e de făcut după crimă? Te comporți normal și continui viața ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Asta a făcut și Loredana. A doua zi a mers la muncă. Și normal că nimeni de la muncă sau din apropiere nu s-a prins că era ceva în neregulă. Lucrurile erau oricum în neregulă în viața Loredanei. Până la urmă, era o puștoaică. Normal că nimeni nu s-a gândit atât de departe. În tot acest timp, poliția descoperă cadavrul Alinei, iar toată comunitatea s-a îngrozit. Aceasta era desfigurată, iar anchetatorilor nu le-a luat foarte mult timp până au găsit principalul suspect. Dovezile erau acolo și până să găsească imaginile de pe camerele de supraveghere, Loredana recunoscuse deja totul. După doar jumătate de oră, judecătorul a decis ca ea să fie arestată pentru 30 de zile. Ce a condus o prietenie aparent strânsă la o astfel de tragedie. Comunitatea încearcă încă să înțeleagă ce s-a întâmplat în acea noapte întunecată. Joi, pe 10 august, Alina a fost îngropată în rochie de mireasă în satul Buda, Vaslui, la ea acasă. Prietenia este una dintre cele mai prețioase relații, dar poate deveni dăunătoare dacă aceasta este toxică. Ascultă-ți intuiția și nu ezita să te îndepărtezi de persoanele care îți fac rău sau care te determină să te simți neliniștit. Oricât de greu ar părea, comunicarea este cheia. Discută cu prietenii tăi atunci când apar neînțelegeri sau tensiuni. O conversație sinceră poate preveni escaladarea conflictelor.
Dacă observi că prietenul tău sau cineva din jur se află într-o relație toxică, nu ezita să ceri ajutorul unei persoane sau chiar să anunți autoritățile. Un gest mic poate face o diferență foarte mare în viața cuiva. Pe măsură ce cercetarea continuă și justiția își urmează cursul, această poveste întunecată ne amintește că întunericul poate apărea în cele mai neașteptate locuri. Sperăm că aceste învățăminte vor contribui la prevenirea unor astfel de tragedii în viitor. În acest moment, Loredana se află în arestul Inspectoratului Județean de Poliție. Aceasta este declarația unui specialist pe care Cancan.ro a obținut-o. Vă las pe voi să o citiți. Din păcate, Alina Elena Ciobanu a dus o viață plină de lipsuri, nu s-a bucurat de copilărie și nu a avut parte de o familie unită. Ea mai avea încă 4 frați, iar mama sa a fugit cu una dintre surorile mai mici, de frica tatălui său. Alina era ajutată de un om de afaceri care o susținea financiar, sprijinind-o să termine liceul și să urmeze un drum mai bun în viață. Ionel Sandu promisese că o va ajuta pe toată durata liceului. Acesta a fost impresionat de povestea de viață a Alinei. Ca să înțelegem și noi mai bine copilăria Alinei, am găsit declarația acesteia mai veche, în care povestește despre relația cu tatăl său. Noi nu am știut ce sunt acelea sărbători. De foarte multe ori dormeam pe afară, pe unde apucam, plânși și flămânzi. Am făcut foamea mulți ani la rând, până acum câțiva ani, când el a făcut cel mai mare scandal cu bătăi și nu am mai suportat. Am vorbit cu mama și am încercat să căutăm soluții pentru a fi departe de el. Mama și cu sora mea mai mică au reușit să plece de lângă tata, dar eu nu am rămas pentru că nu voiam să mă mut din nou de la școală. Nu voiam să pierd colegii și profesorii de la școala de Lești. A fost foarte greu cu tata, condițiile practic erau imposibil de acceptat. De foarte multe ori, ori nu aveam ce să mănânc, chiar dacă era ceva pe acolo, ori nu puteam să mănânc pentru că mă ținea pe afară, dormeam pe unde apucam, iar dimineața mă duceam la școală, flămândă și obosită. Încheiem astfel această incursiune cutremurătoare în lumea de crimă și mister. Vă mulțumim pentru urmărirea acestui episod și vă îndemnăm să fiți vigilenți și să alegeți cu înțelepciune în viața voastră. Păstrați întotdeauna lumina în întuneric. Pentru mai multe povești din lumea True Crime, nu ezitați să vă abonați la canalul nostru. Până data viitoare, rămâneți în siguranță și fiți cu ochii pe adevărul ascuns din spatele aparențelor. Zi faină!